Salut! Astăzi vreau să discutăm despre această schemă de la distribuitor. De asemenea, vom vedea ce se află în spatele fiecărui simbol. Începem cu acest simbol. Vedem că scrie SF, înseamnă separator fuzibil. Acest separator cu fuzibil, după cum vedem în această schemă, datorită liniuței verticale și cerculețului, poate întrerupe în sarcină. Dacă e să discutăm mai aprofundat, separatoarele cu fuzibile au o caracteristică importantă, rezistă la capacități de rupere de peste 10 kA, adică asta înseamnă peste cât poate să reziste un MCB, care de regulă rezistă la maxim 10 kA. Ce înseamnă capacitatea aceasta de rupere? Înseamnă la cât rezistă acest dispozitiv fără să se topească contactele și fără să ia foc înainte să decupleze complet. Adică în aproximativ 5-8 milisecunde acest dispozitiv trebuie să reziste la curentul de scurt circuit, care poate fi de peste 10.000 de amperi. Repet, pentru o perioadă extrem de scurtă de timp. Să trecem la următorul simbol. Avem aici trecut spațiul pentru contor monofazat, compartiment, măsură și telegestiune. Asta înseamnă că este spațiu alocat contorului și telegestiune înseamnă evident automatizări, aprinderea luminilor stradale. De asemenea, poate fi pus un modem GSM și poate transmite la distanță consumul. Să trecem la următorul simbol. Avem aici RCBO. Este o protecție combinată diferențial plus protecție la scurt circuit și supra curent. Această protecție, dacă ne uităm, acest cerculeț pus în jurul conductorului înseamnă partea de diferențial pentru curent rezidual, evident. Observăm că este de 300 de mA, este trecut aici. De asemenea, în această schemă ne dăm seama că este și o protecție la supracurent. Această buclă, să zic așa, rotundă, acest semicerc, ne indică că avem o protecție la supracurent și evident această jumătate de pătrat ne indică că avem protecție la scurt circuit. Deci aceasta este o protecție combinată și de asemenea acest X ne indică că avem cameră de stingere a arcului electric. În jurul acestui dispozitiv RCBO există fel și fel de discuții, că ar fi numai pentru circuite. Nimic mai fals, după cum vedem, distribuitorul folosește ca general pentru noi, pentru că acest dispozitiv este în amonte de tabloul nostru electric. Dacă electrica poate să pună acest dispozitiv pe general, înseamnă că nu este obligatoriu pentru circuite, deși în principiu așa a fost el proiectat și fabricat pentru circuite. De asemenea, observăm că avem un dispozitiv de protecție la supratensiuni, să zicem un SPD, și de asemenea avem o bobină de declanșare exact aici. Ce face dispozitivul de protecție la supratensiuni? Evident, declanșează această bobină și această bobină declanșează RCBO-ul, practic decuplează. Haideți să vedem mai amănunțit despre ce este vorba. Avem acest dispozitiv de protecție la supratensiuni și așa arată bobina de declanșare. Mai ar fi o situație în care acest dispozitiv dă direct un curent de peste 300 de mA diferențiale din RCBO și o forțează să decupleze. Dar cam asta ar fi principiul, se folosește acest dispozitiv care comandă bobina și bobina decuplează RCBO-ul.
dacă este să ne uităm și la varianta pentru trifazat. După cum vedeți aici avem o siguranță, un separator fuzibil cu 3 poli, de asemenea pe toate cele 3 faze. De asemenea observăm că și acest dispozitiv poate întrerupe în sarcină după aceste liniuțe verticale și cerculețe. Urmează spațiu pentru contorul trifazat, evident, și eventuală telegestiunea. Observăm că aici nu mai avem protecție combinată, avem doar un MCB cu 4 poli, 3 faze și nul. Observăm pe fiecare fază că avem această protecție, acest semicerc, protecție la supracurent și evident protecție la scurt circuit pe fiecare fază, deci, și de asemenea avem dispozitivul de protecție la supratensiuni și bobina pe care tocmai v-am arătat-o. În continuare observăm că, nemai având o protecție combinată, avem un RCCB care este numai pentru diferențial. Observăm că este pe 300 de mA. Recunoaștem că este un diferențial după acest simbol, acest cerc care este în jurul tuturor conductorilor. Ce mai putem să spunem despre asta? Întotdeauna în amonte de acest dispozitiv RCCB trebuie să avem un MCB, pentru că acest dispozitiv nu are protecție la scurt circuit sau supracurent, ceea ce este foarte, foarte important să fim protejați în amonte cu un MCB. Să trecem la planșa cu acest dispozitiv. Aici este vorba de separator. V-am arătat separatorul cu fuzibil. Evident, nu toate separatoarele sunt cu fuzibil. Acesta este simbolul pentru separatoare în general. Aici este schema RCBO despre care v-am vorbit. Observăm cele două X-uri care înseamnă camerele de stingere a arcului. Observăm această buclă rotundă care înseamnă protecție la supracurent și evident această jumătate de pătrat care înseamnă protecție la scurt circuit. Asta este schema internă a RCBO-ului. Evident că trebuie să aibă și diferențială. Observăm acest cerculeț în jurul conductorului de fază și nul, care ne spune că în interior există și o protecție diferențială. Ne putem da seama și după acest buton de test și această rezistență, că este vorba de un RCBO. Dacă ne uităm în această schemă de sus, vedem același lucru, camerele de stingere a arcului, evident bucla care ne indică că există un diferențial acolo și protecția la scurt circuit, evident. Aici avem RCCB-ul, cum am spus, acest dispozitiv are nevoie în amonte neapărat de un MCB pentru protecție, pentru că nu are această protecție internă. Observăm pentru trifazat același simbol, același cerc pentru o identificare ușoară și pentru monofazat, evident. Aici este o schemă cu MPR, acest dispozitiv cu capacitate de rupere impresionantă. Tot în această schemă să vedem un lucru interesant. Observăm aici PPL, care este pentru tratarea neutrului, și PS. PS este foarte important, este o piesă de separație care este folosită pentru a putea măsura priza de pământ. Haideți să vedem dacă găsim și această piesă de separație. Dacă găsim, să vedem dacă avem desenul ei. Da, din păcate nu avem desenul ei. Haideți să vorbim și despre cum putem să identificăm
ceea ce vedem pe un MCB. Cum v-am mai spus, protecția la supracurent, protecția la scurt circuit, camere de stingere a arcului X-ulețele. Observăm că aici scrie 6000, asta înseamnă 6000 de amperi capacitatea de rupere. Acest dispozitiv rezistă până la 6000 de amperi pentru 5-8 milisecunde, timpul de decuplare. La un scurt circuit sever, observăm acest 3 de desubt, care înseamnă clasa de energie. Clasa 3 este cea mai bună clasă de energie. Asta înseamnă că acest dispozitiv poate să disipe arcuri foarte eficient și poate întrerupe circuitul extrem de rapid, uneori chiar mai rapid decât fuzibilele. Observăm aici C20, asta înseamnă că este curbă C și că acest echipament are o protecție la 20 de amperi pentru scurt circuit sau suprasarcină. Ce putem să mai vedem în această planșă? Avem, trebuie să discutăm neapărat și despre diferențiale. Avem simbolele de la diferențiale, foarte, foarte important. Avem tipul AC care rezistă numai la curent alternativ. Acest dispozitiv tip AC trebuie să nu mai fie cumpărat și aceste diferențiale trebuie înlocuite, pentru că cu toții avem tot felul de televizoare care au surse în comutație, tot felul de becuri pe LED. Și în acest moment, ca să fim în siguranță, trebuie să avem neapărat tipul A. Îl recunoaștem după această sinusoidă cum are tipul AC și după această jumătate de sinusoidă care ne indică curent pulsatoriu DC. Neapărat trebuie să folosim numai tip A, sub nicio formă nu se justifică să mai cumpărăm tipul AC în 2025-2026. De asemenea, avem tipul F care rezistă și la curent pulsatoriu și rezistă chiar și la frecvențe mai mari, armonici. Și mai avem tipul B care este recomandat pentru panouri solare și stații de încărcare. De asemenea, ce ar mai fi de spus? Se creează niște confuzii extrem de mari. Puteți să vedeți discuții pe foarte, foarte multe forumuri sau în secțiunea comentarii. Avem aici un exemplu simplu. Pe acest dispozitiv vedem că scrie 40 de amperi. În cazul în care îl punem în tablou și punem poza pe net, vom avea foarte, foarte multe reacții că suntem inconștienți și folosim un dispozitiv de 40 de amperi pe rezidențial. Evident că în momentul în care nu avem în față o curbă de declanșare, curbă C, B, C, D sau etc., 40 de amperi în acest caz înseamnă doar curentul la care rezistă contactele și nu are nicio legătură cu protecție MCB, pentru că acest dispozitiv de fapt nici măcar nu are MCB integrat. Asta este una din confuziile foarte mari care se fac. Și de asemenea, dacă folosim un RCBO, dar vrem să beneficiem doar de funcția de diferențială, adică de acest simbol, se obișnuiește să se ia un RCBO pe o curbă și un amperaj mult mai mare. Să zicem că luăm unul pe 63 de amperi, pentru că pe noi ne interesează ca acest dispozitiv, dacă declanșează, să știm că a declanșat strict pentru partea de diferențială și evident îl protejăm în amonte cu 25 de amperi sau cât avem noi nevoie. Se practică aceste soluții și evident că dacă cine nu știe despre ce e vorba, va fi destul de șocat să vadă 40, 50 de 60 de amperi în tablou, dar repet, de multe ori este vorba de amperajul la care rezistă contactele
și în niciun caz nu partea de MCB. Avem aici un exemplu prost. Acest dispozitiv diferențial, după cum vedem, este AC, după acest simbol. Nu cumpărați sub nicio formă dispozitivele tip AC, pentru că e posibil să nu vă protejeze în caz că aveți nevoie. Putem să vedem aici că este la 4,5 kA. În rezidențial se folosesc capacități de rupere de 4,5, 6 și 10 kA. Evident că pe rezidențial este absolut suficientă această capacitate de rupere. Observăm pe dispozitiv că avem trecut un 30 de mA. Acesta este curentul maxim de scurgere permis înainte să declanșeze. Și evident putem să vedem simbolul despre care am vorbit. Alt exemplu aici, de exemplu, pe acest RCCB vedem 125 de amperi. Vă dați seama că dacă cineva vede în tabloul vostru acest dispozitiv, ar fi destul de șocat. Un dispozitiv de 125 de amperi pe rezidențial, dar cum v-am spus, se referă strict, absolut la ce curent pot ține contactele. Pentru că acest dispozitiv, cum am mai spus, este strict diferențial și nu are MCB inclus. Neapărat trebuie să punem în amonte un MCB, pentru că altfel nu suntem protejați. Cam atât în acest video. Sper că ne-am lămurit în legătură cu cele mai importante simboluri. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.